Bun venit! Ne lovim în fiecare zi de un potop de știri, dar oare înțelegem cu adevărat ce se ascunde în spatele titlurilor? Astăzi ne aplecăm asupra unui argument foarte provocator din cartea lui Michael Parenti, un argument care ne arată diferența uriașă dintre a raporta un eveniment și a-l explica pe bune. Totul pornește de la acest citat. E simplu, dar spune enorm de multe. Parenti pune degetul pe o problemă esențială. Una e să știi ce s-a întâmplat și e cu totul altceva să înțelegi de ce s-a întâmplat. Iar distincția asta, e bine, este cheia întregii noastre discuții. Acum, hai să intrăm în miezul problemei. Parenti susține că știrile ne sunt adesea servite ca un puzzle din care lipsesc piese esențiale. Vedem evenimente disparate, frânturi de informație, dar nu primim niciodată imaginea de ansamblu, cea care leagă totul și ne arată cauzele reale. Deci, cum arată lumea asta conform analizei lui Parenti? Păi pare un fel de haos, un șir de evenimente aleatorii puse în mișcare de ambiții personale, de noroc sau de ghinion. Foarte rar, sau chiar niciodată, ni se arată cum aceste evenimente se leagă de interese de clasă sau de marile structuri economice globale. Iar acest mod de a prezenta lucrurile, spune el, ne cam taie elanul de a gândi critic și de a vedea conexiunile reale. Și ca să nu rămânem doar la teorie, Parenti ne oferă un exemplu foarte, foarte concret. O să luăm o singură știre și, practic, o vom desface strat cu strat, ca pe o ceapă, ca să vedem cum se ajunge de la o simplă știre la o explicație profundă. Bun, deci totul începe aici. Primul nivel, o știre despre exploatarea copiilor. O poveste tragică, pe care, da, am putea o vedea la știri. De obicei, e prezentată ca o problemă izolată, ceva specific acelei țări, acelei culturi, dar, după cum o să vedem imediat, ăsta e doar vârful icebergului. Și aici lucrurile devin cu adevărat interesante. Parenti introduce ideea de a trece liniile. El spune că pentru a ajunge la adevăr trebuie să pășim peste niște bariere invizibile, niște taburi, trebuie să intrăm în zone de analiză pe care media, în general, le evită. De ce? Pentru că sunt considerate prea incomode, prea controversate. Deci, haide să parcurgem pașii. Pasul 1, știrea de bază. Am văzut-o. Pasul 2, adăugăm contextul politic local. E implicat un guvern militar. Ok, asta poate mai apare într-un articol mai aprofundat. La pasul 3 deja trecem o linie importantă, implicarea Statelor Unite, prin finanțare și antrenament. O informație de genul ăsta e mult mai greu de găsit în presa obișnuită. Și, în final, pasul 4, lovitura de grație. Realizarea că nu e un caz izolat, ci un tipar global. Un model care se repetă în zeci și zeci de alte țări. Și asta ne aduce la întrebarea fundamentală, nu? Întrebarea de $1.000.000. De ce? De ce se repetă acest model de exploatare, represiune și sprijin extern în atât de multe locuri? E doar o coincidență cosmică sau există un sistem în spate care produce constant acest rezultat? Ei bine, răspunsul lui Parenti e categoric, nici vorbă de coincidență. El susține că toate aceste evenimente sunt de fapt rezultatul unei politici globale, una deliberată și care are un succes formidabil, o politică menită să servească unui singur scop, buna funcționare a pieței libere globale. Aici, Parenti răstoarnă complet perspectiva cu care suntem obișnuiți. În loc să ne întrebăm dacă politica externă americană e bună sau rea, slabă sau greșită, el vine cu o întrebare mult mai radicală, dar dacă politica asta nu este deloc un eșec și dacă de fapt este un succes remarcabil în atingerea unor obiective complet diferite de cele pe care le auzim declarate public. Și iată care ar fi, în viziunea lui Parenti, aceste obiective reale. Să faci lumea sigură pentru corporațiile multinaționale, să protejezi sistemul global de acumulare de capital, să-ți ții salariile muncitorilor la un nivel cât mai scăzut posibil la nivel mondial și, foarte important, să-i împiedici pe acești muncitori să se organizeze. Acestea nu sunt greșeli ale sistemului, spune el, ci sunt chiar motorul lui. Și acesta este firul roșu care leagă copilul exploatat din Indonezia de deciziile politice luate la mii de kilometri distanță. Ceea ce ne aduce la o întrebare inevitabilă. Dacă această analiză este atât de coerentă și leagă punctele între ele, de ce este practic invizibilă în media de masă? De ce este o concluzie interzisă? Răspunsul lui Parenti este scurt și la obiect. Am trecut prea multe linii. O astfel de analiză nu se mulțumește să-ți arate un copac, îți arată întreaga pădure și cum este conectat fiecare copac de celălalt.
Și făcând asta, nu mai critici un singur incident, ci pui sub semnul întrebării întregul sistem. Și iată mecanismul prin care o astfel de analiză este respinsă. Îi se pune eticheta de ideologică. În limbajul media, ideologic nu înseamnă doar un set de idei. Înseamnă o analiză care are, ca să zicem așa, tupeul să lege un eveniment specific de o structură de putere mai largă. Și odată etichetată astfel, e respinsă din start. În schimb, prezentarea evenimentului ca fiind izolat, accidental, ei bine, aceea este considerată obiectivă. Așadar, această analiză ne lasă cu o provocare. Să ne gândim la știrile pe care le auzim astăzi, conflicte militare, crize economice, inegalități tot mai mari. Ce s-ar întâmpla dacă am aplicat și noi acest filtru? Ce conexiune am descoperit dacă am îndrăznit să trecem liniile și să căutăm explicația sistemică din spatele evenimentelor care par, la prima vedere, fără nicio legătură? Desigur, ce am prezentat aici a fost doar o scurtă incursiune într-un argument mult mai vast. Pentru o înțelegere completă, cu toate dovezile, argumentele și nuanțele, recomandarea noastră este să mergeți direct la sursă, cartea lui Michael Parenti. Vă mulțumim pentru atenție!